Experiența aceasta mi-a schimbat radical, ca să spun așa, înfățișarea. Pentru mine, experiența Miraj Clinic a fost una de confort, de liniște, de încredere, pentru că cred că sunt mai bine de 15 ani de când acnea a fost pentru mine o provocare. Am apelat la Miraj Clinic, în primul rând, din încredere. E adevărat că relația mea cu echipa de aici este una poate personală, ca să zic așa, dar s-a ridicat la aceea standarde și cea profesională și a fost o experiență de, spuneam la început, de confort, de liniște și în primul rând de încredere, pentru că atunci când ai încredere în oamenii cu care lucrezi, atunci și lucrurile ies bine, cu siguranță, și asta s-a și întâmplat în cazul meu. Am început această aventură alături de ei undeva prin luna martie, început de martie acestui an. E adevărat că cumva mi-aș fi dorit ca lucrurile să meargă mai repede, recunosc, dar în egală măsură știam că e o procedură de lungă durată și am avut încredere în cei de aici, am avut încredere în produsele cu care ei lucrează și cumva acest lucru pot să-l văd cu satisfacție acum. Am folosit produsele cu sfințenie zi de zi, am aplicat tot ceea ce mi-a spus Mihaela, am respectat cremele, n-au fost zile să întrerup ceea ce înseamnă tratamentul, plus multitudinea de tratamente pe care ea mi le-a făcut etapizat. În zilele în care am fost programată, mi-a respectat această programare. Experiența aceasta mi-a schimbat radical, ca să spun așa, înfățișarea, și ce e mai frumos din tot acest aspect e că nici măcar n-am terminat. Și deja sunt mulțumită și cumva suntem, sper eu, cred că nu, Miha, pe la jumătatea drumului, ca să zic așa. Deci dacă până acum am tratat, așa, de acum încolo, cum să zic, cosmetizăm urmele care au rămas în urma acneei. Așadar, pentru mine a fost o dublă experiență, și cea personală, pentru că sunt niște oameni foarte faini, cât și cea profesională, pentru că tot ce e aici e făcut așa cum scrie la carte.